Bine ați venit la un videoclip. Acum, dacă ne uităm la Godzilla Event Start in 5, 2, 51, 50, 49. E premieră. E premieră. Asta este clubul nostru, știți? Prietenii. Numai la 10, dar încă nu 10, e mai puțin. Așa de mult durează secundele. Stai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Yes! Intru! Alo, Brawl Stars! Stai că acum... Oh my gosh! Dolly Frib! What the fuck is that? Oh, opening man! Oh my god! Mod preferatul meu! Ce s-a întâmplat? Am făcut atac de panică de bucurie, coaie! Bă, coaie! Am 3 rânduri de creier. Am 3 rânduri de creier. Mutation. Doamne, cere frate. Noi pe cine te rugăm? Lumineaza noastră mică, îi mulțumesc la noi că ne-a dat și nouă ceva bun. Doamne, vă iubim. Ni l-a dat pe bani gratis. Intrați pe shop repede, bani gratis. O să-i strângi pe prieteni. Bani e gratis. Preferatul meu, ăla care mi-l doream, Leșin. Am o întrebare, cum să dai dimigiunea ăla? Doamne, vă mulțumesc! N-ați dat norocul peste mine. Mama, așa de puțină viață avem. Nu-s bun la game-ul ăsta, mă credeți. Dar sper ca să câștigăm totuși, dar ce să câștigăm? Don't touch my floaty! Upsi, n-am făcut nimic. Stand back! Train professional here! Și noi putem să distrugem. Nu e bun cu mapa asta, bază. I'll die! People stay alive! To the rescue!
sau mă duc acolo. Have to right you up. Don't mess with the whistle. Resuscitation is my vocation. First aid thievery. Distruge ceva. Hai. Read the sign. I just wanted to help. Bine. Ne l-a dat și pe pas gratis. Am văzut asta. Pe asta ne dă gratis și când o dată ne dă... Neapărat de să cumpărăm ofertele alea. Dino destruction. Cât de bine ar fi, ce bucuros îs, mă, nu știți cât de bucuros sunt eu acum, nu știți. Eu deschid ouă. Hai de capul meu, ne jucăm vreo 6 meciuri, aștept eu 28 de minute și voi o să vedeți opening. Nu. Așa, da, să renuim codul Madalin. Parcă nu mai l-am locuit astăzi. Dar totuși, I love you, Supercell. I love you. N-am ce zice, îmi place. E cel mai tare Supercell. Stand back. Trained professional here. Asta și... Don't mess with the whistle. Don't blame the suit. Time to make a splash. Nu-mi place, ne face. No one round when I'm around. Dar nu-i cu robotul. Avem 29 și în primul rând sunt și roboții ăia. I die, people stay alive. Resuscitation is Ne-a dat și un caracter gratis.
mult în videoclipul ăsta. I'm gonna have to write you up. Remember to stay hydrated. Nu mai zic nimic. Ready for duty. I'm in dynamite. Oh, oh, oh. Stand back. Train professional Să nu mai ne dea și nouă băi, dinozaur normal și ne dă dinozaur robot cum. Am jucat și game mode-ul ăla. Că game mode-ul ăsta îți puteai să-l joci înainte de update. Am leșinat, mi-a plăcut, am făcut ceva. Nu mai zic. Și intrați repede pe shop. Ne dă baz gratis, epic, și am 64 de caracteri. Vă zic, pași, ne vedem cu un short, că deschid alea, pa.